Salutare tuturor, eu sunt Michele Gaming, TDM și vă dau bun venit în Euro Truck Simulator 2. Astăzi, dragi prieteni, vom face o cursă, da, am luat deja remorca, de la București la Craiova. Vedem, este prima cursă care o fac pe teritoriul României, pentru că până acum, deci nu m-am mai jucat de foarte mult timp Euro Truck și sincer deja am luat prima amendă și nu-mi dau seama de ce am atins remorca la vreunul pe acolo. Și sincer, cum vă spuneam, nu am jucat niciodată pe teritoriul României. Ia să vedem noi ce număr avem și noi. Număr de Alba Iulia 20 ADS-ul. Avem un Volvo frumos. Nu? Da, cu trapă. E chiar șmecher. Da, să-i dăm bătaie. Până nu ne luăm pe aici pe nourile. Ok. Și vedem, facem această cursă și dacă o să am timp, o să mai fac una și de la Craiova la București. Așa, poate reușim să facem două curse. Ups, merg pe contrasens. Da, încă nu am reglat setările prea bine. Dacă voi știți mai multe cum se reglează, eu joc din tastatură momentan. Nu am un volan, am avut mai de mult, dar nu l-am dat, că nu mă mai jucam. Și acum am revenit la el, dar voi juca din tastatură. Cred că e ok. Nu are de ce să fie probleme. Este foarte liber. Se vede că în această perioadă pe toate străzile este liber. Așa că, dragi prieteni, dacă puteți, stați în casă, nu ieșiți afară, doar dacă este necesar în această perioadă. Asta fac și eu. Mi-au dat concediu de la muncă și stau în casă. Încerc să mă protejez cât mai mult și asta vă recomand și vouă. Protejați-vă, că este pentru binele vostru, al nostru tuturor, să ne protejăm. Dar eu nu vreau să fac teorie despre această treabă, doar v-am reamintit că consider că este mult mai ok să stăm în casă în această perioadă. Pe viitor o să aduc și ceva vlogulețe cu pescuit, doar să treacă această perioadă. Eu sunt un pescar, îmi place, sunt pasionat de pescuit, pescuitul sportiv la crap. Nu iau pește acasă, fac doar pescuit sportiv. Încet. Iau doar peștele când merg la păstrăv și la pescuitul în mare, acolo da. Îmi place să iau acasă dorada, este un pește foarte bun și cel puțin în Italia este destul de scumpuleț ca pește. Și cam atâta. Eu merg în mare, eu mă aflu în Italia la ora actuală. Merg la la pescuit în mare, pe canale, pe orice râu. Plătesc licența, bineînțeles. Am licență anuală pe care o plătesc. Nu risc, după aceea amenziile sunt mult mai mari. Dar să trecem la jocul nostru. Asta vom vorbi în vlogurile următoare, când o să se deschidă sezonul. Deja am mai făcut un accident. Dacă vorbesc aiure despre altă treabă, fac și accidente. Așa că să-i dăm bătaie. Uite, nenea cu camionul s-a oprit. Mersi, boss. Ok. Mergem la Craiova.
Băi da, voi care știți, care vă jucați Eurotrack mai mult, există moduri să adaugi și mai multe localități, mai multe orașe mari din România sau decât astea care sunt momentan? Lăsați-mi un comentariu dacă știți. Da, este și poliția în față. Și eu va trebui să ies chiar aici. Ma. Păi și unde mă bagă? Dar eu aici trebuia să ies. Da. Mă deviază acum. Trebuie să mă duc și să mă întorc. Eu acolo trebuia să ies. Dar nu-i problem. GPS-ul deja mi-a găsit ruta ocolitoare. Așa că dăm bice înainte. Încerc să stau cât mai pe centru. Aici nu mă duc spre Brașov, trebuie să mă duc spre București, cred. Teoretic, da. Da, ca să pot... ia, deja... n-am agățat, e bine. Teoretic, ca să mă întorc spre București, după aceea să ies acolo unde era blocată ieșirea. În față este blocat, se lucrează probabil la autostradă, ca de obicei. Da, am reușit să ne întoarcem. Motorină avem. Pe viitor o să fac o carieră, dacă văd că o să vă placă aceste videouri. O să fac o carieră, să-mi cumpăr camioane, ne facem două sedii mari în România, eventual și unul prin afară. O să încerc să lucrez, să evoluez. Doar dacă văd că vă place și mă susțineți. Că dacă nu, sincer, să fac un video care nu vă place, prefer să nu-l fac, știi? Da, aici va trebui să ieșim noi. Ușurel, nene. Da, încă nu sunt învățat cu remorci așa lungi. Este. Da, cei care aveți servere și vreți să jucăm în rețea, ne putem pune de acord. Asta doar când, uite, am văzut și ceva poliție pe aici. Op. Hai, mergeați. Asta doar când o să am timp, dacă o să încep munca, o să am timp decât sâmbătă și duminică. Dar putem face câte un video împreună. Băi, ești nebun. Hai mă, că mai am 40 de kilometri. Mergi și tu, depășește. Bagă-te și tu în câmp undeva să mă duc și eu. Îmi dai amendă dacă nu. Am revenit tot în spatele la Nenea Polițai suntem. Nu mai avem mult. Mai avem decât 12 km. Nu ne lasă ăsta să depășim deloc. Dar am intrat în Craiova. În scurt timp vom ajunge la destinație. Era să le iau pe Nenea să-l împrăști. Da, cum spuneam, vom ajunge la destinație
6 km mai avem. Și vedem. Totuși am să iau și o cursă înapoi. Sper să nu iasă prea lung acest video. Dacă iese prea lung, nu o să reușesc să-l încarc. Ok. Haide, spune că te duci după ei. Aia, de ce ești prost? Ce ești prost? Nu te duci la Timișoara tu. Da, și cum spuneam, o să luăm o cursă și înapoi spre București sau de ce nu spre un alt oraș. Și vedem. Dacă este o cursă mai scurtă, o să iau o cursă mai scurtă, așa nu o să fie o singură cursă în acest video. Ok. Va trebui la semafor să fac stânga. Da. Puțin, foarte puțin mai avem până la destinație. Cam așa arată cabina la acest Volvo. Este frumos. Îmi place. Am ales versiunea automată, că dacă aveam un volan cu schimbător cu dotările necesare, era mult mai ok să ții pe manual, așa că acum sunt și la început. N-am mai jucat de foarte mult timp și sincer pe manual am jucat cred că o dată sau de 2 ori și am zis că să aleg varianta mai simplă, mai ușoară. Hai nene, mergi sau ce faci? Ups, să nu ne urcăm pe bordură. Se văd străzile neasfaltate, e frumos, e frumos. Iarba prin trotuar. Da, am ajuns la destinație. Ups, aici este o cale ferată. Da, parcăm și ne vedem cu următoarea cursă. Da, am revenit, de data asta avem un Iveco. Cam așa arată în interior. Haideți să aprindem și noi becurile. Ok. Flash-urile merg. Ia să-l vedem puțin și de la exterior. Vă dați seama unde mergem, nu? Avem numere de Brașov, unde putem merge cu 3 platforme. Unde? Adică 2 în încărcător. Unde putem merge? În Bulgaria. Așa că să-i dăm bătaie că avem de făcut stradă lungă. Stai să văd pe unde e ieșirea aici. Presupun că pe aici, așa, în stânga. Da. Da. Ok, nu agățăm nimic. Da, cum spuneam, vom merge în Bulgaria. De data aceasta am luat cursă tot de la Craiova. De la Craiova în Bulgaria. Și plouă. Care era... Da, aici intrăm ușor. Ok.
Da. Cursa asta cred că o face mai mult pe noapte, bănuiesc, dar totuși mai sunt încă 4 ore, deci ar, ar trebui să mergem un pic și pe ziua. Aș fi curios cum este prin Bulgaria, dar cine știe, poate o să mai luăm vreo cursă pe acolo. Eu o singură dată am trecut prin Bulgaria și atunci pentru că m-am rătăcit cu mașina. Da, aici, ups, aici eu trebuie să merg pe aici. Da, era barieră pusă acolo. Am ajuns deja la frontieră, wow. Vă rugăm să se mai apropie stație de cântărire. Mamă. Și unde pana mea mă duc eu să cântăresc? Ce mi-a trebuit mie să mă duc? A, uite aici, cred. 400 de euro pentru? Bă, ești prost? Pentru ce mi-a luat 400 de euro? Și cum pana mea mă cântărește asta? Hă? Ala, acum am văzut și masa vehiculului 24 de tone. Vă mulțumim pentru... ok. La var naiba. Mi-ați luat am dat 400 de euro amendă, dar nu știu pentru ce. Vă dați seama? Asta este. Made in Romania. Aici să ne controleze Nenea Garcea. Hops. Ok. Verificare documentelor noastre, vă rugăm, așteptați. Ok. Totul este în regulă, să aveți o călătorie plăcută. Mulțumesc. Mulțumesc, dragi prieteni vamași. Vine ceva din partea aceea, nu vine nimic. Vamași am zis, vameși. Vameși. Și am trecut pentru prima dată vama. Am trecut și eu vama la bulgari cu camionul. Da, am revenit, mai avem aproximativ o oră și 11 minute. Nu o să prindem ziua, ora nocturnă este 3:31, deci garantat nu o să fie ziua, dar vom lua altă cursă în videoul următor, tot de aici de unde o să rămânem, în Bulgaria, și eventual ori în interiorul Bulgariei, ca să vedem mai multe din Bulgaria, ori o să mergem din nou din Bulgaria în România. Și vom vedea. Poate prindem și noi ziua. Ai, ce era să-i dau? Nu am văzut semnul, deși pe GPS mi-a arătat că trebuie să faci o curbă la dreapta. Important e că avem frânele bune. Nu am făcut nicio daună până acum la camion sau încărcătură. Da, ok, foarte puțin timp și ajungem la destinație. Haide că se face roșu imediat. Da, se vede mult mai fain decât la noi. Și Bulgaria au trotuare peste tot.
dar așa, după cum știți, vom crește și noi, ne vom face noi mari. Ups, nu i-am dat, am tras și frâna de mână, dar a fost ok. Ia să vedem la cât m-am oprit de el. Da. Aici noi va trebui să mergem în stânga. Ok. Ups, mă uitam la rablele alea și era să iau parapeții. Da, și un pic mai în față, pe stângă, este destinația noastră. Da, parcăm și cam asta este videoul de astăzi. Eu vă mulțumesc pentru vizionare, lăsați un like, un subscribe, un comentariu dacă vă place, dacă mai doriți să fac curse de genul, dacă vă place Euro Truck Simulator 2. Cam atât. Eu vă doresc o zi bună și ne vedem la următorul video.